În Macedonia, în Republica Macedonia, n-am ajuns, dar am fost deseori acolo. În schimb, a venit ea la noi și a venit să vă încânte. Ascultați-l că aduce acel cântec tradițional din locurile de unde au venit armânii, cărora dumneavoastră, o parte din voi, le spuneți macedoneni. Peroțața! Peroțața! Macedonia! Cântați cu noi de dun. Va cânta!